Preacuvioasă și prea binecuvântată Maică a Domnului, în această clipă de liniște îți aducem inimile noastre pline de recunoștință și rugăciuni. Tu care ești plină de har și iubire, roagă-te pentru noi, copiii tăi, în fața tronului ceresc. Maică a dragostei divine, ne încredințăm ție, știind că ai o inimă plină de compasiune și că ai tăi fii sunt întotdeauna sub acoperământul tău ocrotitor. Roagă-te pentru noi în toate împrejurările vieții noastre, căutând să ne aduci la picioarele Fiului tău Iisus Hristos. În momentele de bucurie, fii alături de noi și ne înveți să fim recunoscători pentru darurile divine. În clipele de tristețe și necaz, acoperă-ne cu mâna ta ocrotitoare și roagă-te pentru noi, pentru a primi alinare și speranță. Maică a înțelepciunii, luminează mințile noastre și învață-ne să trăim după exemplul Fiului tău. Ajută-ne să discernem voia lui Dumnezeu și să fim ascultători la chemarea sa. Înălțăm această rugăciune cu încredere, știind că tu, Maica milostivirii, ne vei aduce rugăciunile la urechile Fiului tău. Roagă-te pentru noi, Maică dragă, și întărește-ne în credință, iubire și speranță. Cu inimile înălțate către tine, Maica Domnului, ne încredem în grija ta și te rugăm să ne conduci mereu pe calea credinței și a iubirii. Amin.